În luna iulie a anului 2021, faimosul arhitect Alexandru Bernardaţi împlinește 190 de ani de la naștere. Este o dată reper pe care noi, chișinăuienii, nu o putem ignora. Activând în calitate de arhitect șef al orașului Chișinău, între anii 1856 și 1878, acest descendent al dinastiei Bernardaţi a reușit să înscrie capitala Basarabiei de atunci în contextul estetic, arhitectural și cultural din Europa, dar și din Imperiul Rus. Chișinăul secolului al XIX-lea a obținut însușirea de oraș european datorită eforturilor creative ale acestui om talentat. Alexandru Bernardaţi încheie pleiada arhitecților basarabeni din prima jumătate a secolului al XIX-lea și pune începutul unei alte perioade cu adevărat noi în arhitectura din Basarabia. El este autorul unor frumoase construcții, printre care palate și conace, biserici, spitale, case de locuit și grădini publice. Numeroasele sale monumente de artă au făcut faima mai multor orașe ca Varșovia, Odessa, Eupatoria și Fastov. În 1878, arhitectul s-a mutat la Odessa. Totuși, până la sfârșitul zilelor sale, el a continuat să contribuie la dezvoltarea urbanistică a Chișinăului. Talentatul arhitect Alexandru Bernardaţi s-a născut la 1 iulie 1831 în orașul Pätigorsk și a plecat în eternitate în 1907 la Fastov, lângă Kiev. Reprezentanții dinastiei Bernardaţi, italieni de origine, provin din locurile pitorești ale municipalității Pambio, ce aparține cantonului Ticino din Elveția, situat la granița cu Italia, aproape de orașul Lugano. În Institutul de Heraldică al acestui oraș se păstrează stema familiei Bernardaţi. În fruntea familiei Bernardaţi se afla Carlo Domenico Antonio. Astăzi nu există dovezi documentare că acesta ar fi fost arhitect, dar credem că arhitectura i-a fost aproape, deoarece anume el a fost cel care a susținut alegerea profesiei de arhitect a celor patru fii ai săi, Vincenzo, Giuseppe, Antonio și Giovanni. În 1816, Vincenzo a sosit la Sankt Petersburg, unde țarul Alexandru I l-a numit specialist în construcții din piatră. Apoi, după Vincenzo, la Sankt Petersburg au venit alți doi frați, Giovanni și Giuseppe, ultimul fiind tatălui Alexandru Bernardaţi. Frații Bernardaţi au devenit fondatorii orașului Goreacevodsk, Pätigorsk. În acest oraș se naște, își trăiește copilăria și primește primele cunoștințe de arhitectură fiul lui Giuseppe, Alexandru Bernardaţi. В возрасте 12 лет Александр Бернардаци поступил в Петербургское строительное училище, которое закончил с отличием в 1850 году и был направлен в Бессарабскую строительную и дорожную комиссию. Самые ранние архивные документы свидетельствуют о начале архитекторской карьеры Александра Иосифовича Бернардаци в Бессарабии и о его деятельности в Кишиневе. А именно, в 1853 году Бессарабская дорожная строительная комиссия назначила Бернардаци помощником архитектора в качестве техника для устройства городов Акерман и Бендеры, а также сооружений мостов и гатей в Акерманском и Бендерском уездах. В архивном деле об устройстве третьего базара на Лесной площади, согласно донесению Бессарабской строительной и дорожной комиссии, от 26 мая 1856 года неисполненные бывшим городовым архитектором Лукой Карповичем Заушкевичем поручения, в том числе об отводе мест под застройку лавочек на вновь открытом третьем рынке в городе Кишиневе, переданы для исполнения архитекторскому помощнику Бернардаци, на коего возложено исправление должности городового архитектора.
С данного поручения об обустройстве Кишиневского рынка на Лесной площади начинается творчество этого зодчего в Кишиневе. Astăzi nu ne putem imagina capitala Republicii Moldova fără realizările lui Alexandru Bernardaţi. Numărul contribuțiilor sale la conturarea culturală a orașului nostru este impresionant. A creat capodopere de arhitectură eclesiastică, administrativă, rezidențială, curativă și industrială pe care le admiră locuitorii Republicii Moldova și vizitatorii străini. Creațiile arhitecturale ale lui Alexandru Bernardaţi reprezintă cărți de vizită ale capitalei Republicii Moldova, precum și locuri de atracție pentru turiști. Se poate spune că există un Chișinău bernardațian, o fațetă care îi aparține. Orice oraș cu personalitate are în spate un arhitect sau un grup de arhitecți. Când ne gândim la Barcelona, ne aducem aminte de Antonio Gaudí. Când vorbim de Londra, ne amintim de Sir Christopher Wren. Iar când este pomenit Sankt Petersburgul, se impun un șir de creatori, Domenico Trezzini, Francesco Rastrelli, Auguste Monferrand și Carlo Rossi. Lucrările majore de arhitectură care au marcat imaginea Chișinăului se datorează lui Alexandru Bernardaţi. Acest reputat specialist poate fi considerat pe bună dreptate arhitectul numărul 1 al Chișinăului. Toate realizările sale sunt incluse în registrul monumentelor Republicii Moldova ocrotite de stat. Maestrul extinde limitele temporale ale arhitecturii secolului al XIX-lea, combinând diferite stiluri și orientări stilistice ale tradiției. În general, în cazul lucrărilor lui Alexandru Bernardaţi, putem vorbi despre un stil eclectic. Formele arhitecturii bernardațiene provoacă o gamă largă de impresii și trezesc spectatorului o serie asociativă de imagini ce trimit la cele mai frumoase edificii din Franța, Italia, Rusia, Grecia, Bulgaria și alte țări. Elementele arhitecturale împrumutate de la bisericile bizantine, castelele gotice, palatele renascentiste și culele balcanice renasc atmosfera vremurilor de altă dată. Una dintre cele mai cunoscute opere ale lui Alexandru Bernardaţi este Primăria municipiului Chișinău, fosta Duma orășenească. La sfârșitul secolului al XIX-lea, primarul orașului Carl Schmidt a inițiat construcția unei clădiri noi pentru Duma orășenească pe locul depoului de pompieri. Proiectarea a fost pusă în sarcină arhitectului orașului Mitrofan Eladi, iar în ajutorul său a fost invitat Alexandru Bernardaţi. Lucrările de construcție s-au desfășurat între anii 1902 și 1903. Amplasată la colțul cartierului, clădirea în două nivele a fost concepută de cei doi arhitecți în tradiția goticului florentin și a renașterii italiene. Compoziția fațadelor este echilibrată dimensional datorită coexistenței armonioase între cele două sensuri de dezvoltare, orizontal și vertical. Intrarea principală este accentuată de un rezalit diagonal dominat de un turn cu orologiu. Deasupra accesului se află un balcon. Fațadele sunt individualizate prin rezalite încununate cu frontoane. Anumită încărcătură decorativă o au deschiderile ferestrelor. Se evidențiază ferestrele cu ramplaje și arhivolte în arc frânt, circulare de tip oculi, oarbe, de tip fenta și altele. Turnulețe de colț, bosaje rustice, mascaroane, rozete și însemne heraldice reliefate, încadramente ale ferestrelor și o friză susținută de console cu imitarea unor mașicule medievale conferă edificiului un caracter aparte. Fosta Duma orășenească
a suferit grav în timpul celui de-al doilea război mondial. În anii postbelici, clădirea a fost reconstruită după proiectul arhitectului Robert Kurz. Представляет интерес бывшее жилое здание, находящееся в центре Кишинева. Сегодня здесь располагается один из корпусов лицея «Прометеу». Согласно архивным документам, в 1878 году дворянин Степан Галицкий-Чечелев, штабс-капитан, купил у дворянки Юлии Федоровны Попович угловой каменный дом с флигелями, служебными постройками и садиком, состоящим при первой части Кишинева на пересечении улиц Яской и Садовой. А свидетельствовал сооружение этого здания сам Александр Бернардаци, что подтверждает архивный документ, заверенный личной печатью архитектора. Это строение, состоящее из цокольного этажа, прямоугольное в плане, с фасадом, выходящим на красную линию сегодняшней улицы Николая Йорги. Главный фасад имеет симметричную композицию с пятью осями, четырьмя оконными проемами и одним входом, расположенным в центре. Облицовка выполнена из кладки с резными каменными деталями, чередующимися полосами грубого тесаного камня. Архитектура выдержана в духе модерна, в котором национальные традиции представлены в сочетании с декоративными элементами из арсенала классицизма. Clădirea fostului gimnaziu pentru fete al principesei Natalia Dadiani a fost proiectată de Alexandru Bernardaci în anul 1900. Astăzi ea găzduiește Muzeul Național de Artă al Moldovei. Proiectul ilustrează eclectismul stilistic, fiind inspirat din arhitectura renașterii italiene timpurii și a goticului florentin. Soluția spațial-planimetrică se bazează pe forme simetrice. Edificiul în două nivele, aliniat străzii, dispune de plan în forma literei T. Pereții primului nivel sunt căptușiți cu calcar local în bosaje orizontale, iar pereții etajului cu cărămizi de două nuanțe și decorațiuni de teracotă. În axă avem un rezalit de acces, dominat de un balcon-tribună și încoronat cu un turnuleț original. Alte două rezalite laterale se află mai aproape de colțurile clădirii. Ferestrele și ușele arcuite sunt decorate cu arhivolte de factură gotică cu bolțarii evidențiați. Partea superioară a fațadei este terminată cu o cornișă bogată alcătuită dintr-o suită de console ce formează o arcatură. În general, acest edificiu prezintă un exemplu remarcabil al arhitecturii civile de la sfârșitul secolului al XIX-lea, începutul secolului al XX-lea. În perioada sovietică, clădirea a fost replanificată în interior când a fost transformată în Palatul Pionierilor. Ulterior, după proiectul arhitectului Valentin Wojciechowski, i s-au adăugat două corpuri laterale, primul fiind atașat de partea dreaptă în anul 1954, iar celălalt de partea stângă în anul 1976. Ambele aripi, simetrice în oglindă, propun variațiuni arhitecturale pe tema stilului eclectic și ampirului sovietic. Во второй половине XIX века, благодаря Александру Бернардаци, чугунная решетка становится украшением Кишиневского городского сада. Сегодня это парк Штефан Челмари Шисфинт. В 1861 году этим архитекторам были первоначально составлены сметы и подготовлен проект на постройку каменной ограды для городского сада. Заслуга зодчего состояла в том, что именно он предложил заменить сооружение каменной ограды на более прочную решетку, выполненную из чугуна по собственному рисунку. Архитектор представил расчеты и составил смету, согласно которой по стоимости чугунная решетка отличалась от каменной на не очень большую сумму.
на территории городского сада отвели участок под строительство детского круга. Здесь намечалось устроить качели, карусель и качальный брус. Чертежи для предполагаемого детского участка городского сада также подготовлены Александром Бернардаци. Все части чугунной решетки были доставлены в Кишинев в 1863 году, но установка их была закончена лишь в конце 60-х годов. Изящная чугунная решетка архитектора долгие годы играла роль надежного ограждения и украшала Кишиневский городской сад. Сегодня в городском парке Штефан Челмари можно увидеть ограду, которая была отреставрирована в начале 80-х годов 20 века на основе образца решетки Александра Бернардаци. Una dintre cele mai frumoase clădiri din Chișinău este Biserica Sfântul Pantelimon, fosta capelă a comunității grecești, ctitoria fraților Ivan și Victor Sinadino. Cea de-a doua denumire a lăcașului sfânt este Biserica Grecească. Construită între anii 1895 și 1896, după proiectul lui Alexandru Bernardaci, Biserica Sfântul Pantelimon a fost apreciată de elita arhitecturală a Imperiului Rus drept una din cele mai valoroase opere de arhitectură religioasă apărute la acea vreme în țară. În cazul de față, maestrul recurge la o retrospectivă istorică. Planului cruciform îi se atașează dinspre est apsida altarului, iar dinspre vest clopotnița. Brațele de nord și sud ale crucii sunt puse în evidență de rezalituri cu frontoane. Particularitatea bisericii ține de intercalarea perpendiculară a patru arce ce delimitează spațiul naosului și servesc ca bază pentru o turlă masivă de plan octogonal. Cealaltă turlă, identică ca formă, dar de dimensiuni mai mici, se înalță deasupra pridvorului și aparține clopotniței. Ambele turle sunt acoperite de cupole. Sursa de inspirație a maestrului în cazul acestui edificiu a constituit tezaurul arhitectural al Bizanțului cu influențe bulgare, grecești, armenești și românești. La crearea imaginii pitorești contribuie ferestrele trifore arcuite cu vitralii, cornișele, modilioanele, arcadele, arhivoltele și colonetele. Paramentul capătă valențe decorative prin diferențele cromatice ale materialelor utilizate. Cărămida alternează cu asize orizontale de piatră de calcar de culoare albă și gri. Arhitectul a elaborat cu maestrie toate detaliile, inclusiv gardul metalic al bisericii, cu stâlp de piatră, străjuiți de capete de lei. Мы находимся возле церкви святой преподобной Теодоры из Сихлы, бывшей капеллы женской гимназии Бессарабского земства. Здание храма было построено в 1895 году в стиле псевдорусской архитектуры по проекту Александра Бернардаци. В Национальном архиве Республики Молдова сохранился проект домовой церкви при Кишиневской женской гимназии с планом местоположения здания. Архитектор также использовал элементы византийского культового зодчества. Сооружение однонефное, трехчастная композиция плана развита по продольной оси и замыкается с востока пятигранной алтарной апсидой. Со стороны главного фасада архитектором были устроены два симметричных входа в виде двух крылец с интересными колоннами из известняка-ракушечника. Высокая шатровая кровля перекрывает центральный восьмигранный объем. Стены выложены из известняка двух цветов. Для декоративного украшения фасадов использована резьба по камню. Купола луковичной формы, венчающие башенки, а также декоративные кованые решетки подчеркивают монументальное сооружение церковной капеллы женской гимназии в Кишиневе,
здание которой сегодня также украшает город. Castelul de apă, numit și turnul de apă, este un monument important de arhitectură industrială de la sfârșitul secolului al XIX-lea. Acest fost furnizor de apă potabilă pentru locuitorii Chișinăului a fost ridicat după un proiect elaborat de Alexandru Bernardazzi pe cel mai înalt loc al urbei de atunci. Cel de-al doilea turn de apă, care nu s-a păstrat până astăzi, a fost construit în centru, la intersecția actualelor străzi Vasile Alexandri și Veronica Micle. Odată cu construcția acestor obiective, a apărut și prima rețea de canalizare a orașului. Din 1892 până în 1940, edificiul a servit drept castel de apă, iar din 1940 a fost integrat într-o unitate de pompieri. În foișorul de la nivelul superior se găsea cisterna cu apă. Astăzi, castelul de apă găzduiește muzeul orașului Chișinău. Acest edificiu de inspirație bizantină amintește culele balcanice. Construcția înscrie un plan dreptunghiular alungit cu colțurile teșite și dispune de 4 nivele. Paramentul parterului este decorat cu asize de piatră albă, de calcar și cărămidă, iar zidiria următoarelor 2 nivele este alcătuită din fâșii de piatră de calcar de culoare albă și gri. Golurile și ferestrele oarbe sunt încheiate în sector de arc. Foișorul de la ultimul nivel este sprijinit de perechi de console profilate. Inițial, foișorul a fost construit din lemn, iar în timpul restaurării din perioada sovietică a fost reconstruit în piatră. Înăuntrul turnului s-a păstrat o scară metalică în formă de melc, fabricate la uzina din Chișinău a lui Serbov. Alexandru Bernardazzi a proiectat clădiri nu doar în orașe, ci și în mediul rural. Exemple de astfel de construcții sunt Palatul și Castelul de Vânătoare din Hâncești. Acest conac, care găzduiește acum Muzeul de Istorie și Etnografie, este situat la aproximativ 40 de kilometri distanță la vest de Chișinău. Numele locului este legat de prințul armean Manugbei Mirzoian. Prințul armenilor a venit în Basarabia, a cumpărat aici o suprafață mare de pământ și a construit un palat în care, din păcate, nu a avut timp să trăiască. Manugbei, a cărui familie deținea moșia, era un diplomat de renume. În palatul său din București a fost semnat tratatul de pace ruso-otoman din 1812. În plus, el a pus bazele producerii vinurilor moldovenești după tehnologia franceză. Дети и внуки Манукбея пригласили известного архитектора Александра Бернардацци, чтобы тот спроектировал и возвел охотничий домик из красного кирпича с оригинальными барельефами, который должен был составить вместе с дворцом единый архитектурный ансамбль. Его потомки построили в имении винный завод и перевели местное виноделие на промышленную основу. Интересно, что личная дача Бернардацци была похожа на сооружение охотничьего домика в Хинчешть. Сама усадьба была построена во второй половине XIX века по проекту Александра Бернардацци и в течение десятилетий оставалась семейным имением Мирзоянов, потомков Манукбея. Первоначально она состояла из дворца, охотничьего домика в виде замка, зимнего сада, библиотеки, столовой, помещений для управляющего и слуг, а также небольшой церкви в армянском стиле. Сам дворец расположен на северном склоне холма. Здание было выполнено в стиле французского классицизма. Это гармоничное сооружение удивляло широкими проемами окон и лоджий,
пилястрами и скульптурами на фасадах. Ниши, предназначенные специально для статуй, украшали террасы. Залы дворца были оформлены в разных стилях – турецком, молдавском, армянском. Усадьба Манукбея поражала роскошью. Здесь находились пруды с золотыми рыбками, фонтаны, а строения соединялись с дворцом стеклянными галереями. В охотничьем доме хранили провизию, напитки, в том числе лучшие сорта вин. В годы Второй мировой войны некоторые здания были разрушены, особенно пострадал дворец. Позднее в нем разместили училище мелиорации, а затем строительный техникум. В 70-е годы 20 века охотничий домик отдали под этнографический музей, а в 2007 году он был отреставрирован. В 2014 году реконструкция усадьбы, включая дворец и дом управляющего поместьем, занимались реставраторы из Румынии. Открытие обновленного дворца состоялось в 2015 году. Se știe că unele clădiri ale Spitalului Clinic de Psihiatrie din localitatea Codru, fosta Costujeni, au fost proiectate de Alexandru Bernardaţi. Rapoartele zemstvei basarabene confirmă această contribuție. Bernardaţi a construit 11 pavilioane pentru bolnavi, două clădiri de ateliere, o casă cu apartamente pentru angajați și două barăci de vară. Vom recunoaște desigur în ele stilul individual al arhitectului, de exemplu, în utilizarea calcarului ca material principal de construcție în combinație cu cărămida. De asemenea, specifică este încadrarea ușilor și ferestrelor de la soclu până la cornișă, terminate în arce semicirculare, plasate în frontoane triunghiulare. O serie de elemente ce caracterizează stilul lui Bernardaţi sunt inspirate din goticul venețian. Бессарабские губернские ведомости в 1875 году сообщали, что Кишиневская городская дума, учитывая 25-летнюю деятельность Бернардаци в пользу Кишинева, постановила выразить ему признательность от всего города, ходатайствовать о присвоении звания почетного гражданина Кишинева. Также за огромный творческий вклад Александр Бернардаци был избран почетным членом Бессарабского отделения Императорского русского технического общества. În 1878, Alexandru Bernardaţi a trecut cu traiul și activitatea în orașul Odessa, unde s-a făcut remarcat cu mai multe proiecte arhitecturale. Unul din ele este clădirea Bursei Noi, Novaya Birja, astăzi Filarmonica de Stat din Odessa. Elaborat de arhitectul din Viena, Vicenti Prohasca, proiectul a fost refăcut de Alexandru Bernardaţi, întrucât nu îndeplinea toate cerințele. Clădirea Noii Burse a fost construită între anii 1894 și 1899. Fațadele ei au fost realizate în stilul goticului venețian, amintind una dintre perlele arhitecturii medievale din Veneția. O altă lucrare a lui Alexandru Bernardaţi în orașul Odessa este hotelul Bristol sau Roșu. Только в Одессе, где архитектор жил и творил с 1878 по 1907 годы, было построено около 100 объектов. И здесь памятников сохранилось гораздо больше, чем в Кишиневе. Александром Бернардаци были разработаны проекты Одесского городского театра, не исполнены по причине дороговизны застройки, но уже точно известно о том, что Александр Иосифович принимал участие в строительстве знаменитого театра оперы и балета в Одессе, которое и сегодня является украшением города. Архитектор проектировал здание Общества взаимного кредита православного храма в Варшаве и православного храма в Крыму, в Евпатории. И даже после своего отъезда в Одессу, во второй половине XIX века,
Бернардаци продолжал участвовать в проектировании общественных и гражданских зданий и в Бессарабской губернии. Все его произведения по своему стилю, форме, качеству стали образцами европейской архитектуры. Numele lui Alexandru Bernardaci este comemorat astăzi în Republica Moldova, Ucraina și Rusia. În 1981, în legătură cu consemnarea a 150 de ani de la ziua nașterii arhitectului, strada Cuznecnaia din Chișinău a fost redenumită în strada Alexandru Bernardaci. În memoria reputatului arhitect au fost instalate 3 plăci comemorative. Una din ele se află pe clădirea primăriei. Cea de-a doua placă comemorativă a fost instalată pe fosta capelă a Liceului pentru Fete a Zemstvei Basarabene, iar cea de-a treia pe casa în care a locuit arhitectul la Chișinău, astăzi clădirea de pe strada București 92. În anul 1900, cu ocazia celebrării semicentenarului de activitate creativă a lui Bernardaci, bustul său, realizat de sculptorul Boris Edwards, a fost instalat la Odessa, într-o nișă aflată în partea laterală a logiei clădirii Bursei Noi. În același an, Societatea Inginerilor Civili din Sankt Petersburg a instituit medalia Alexandru Bernardaci. În 2011, Banca Națională a Moldovei a pus în circulație moneda comemorativă 180 de ani de la nașterea lui Alexandru Bernardaci. Титулярный советник Александр Бернардаци был лютеранского вероисповедания. Его первая жена Кристина Руновская – римско-католического вероисповедания. В этом браке родились дочери – Аделаида Екатерина, София и сын Александр Иосиф. После преждевременной смерти супруги Кристины Александр Иосифович женился на Юлии Булацел. В этом браке родился Евгений – в 1883 году. Оба сына Бернардаци продолжили архитекторскую семейную династию. Александр Бернардаци-младший, будучи учеником известного архитектора Леонтия Бенуа, после окончания Петербургской академии художеств получил диплом архитектора-художника и прошел стажировку за границей. Как и его отец, своей последующей архитекторской деятельности занимался проектированием, чтением лекций об искусстве, а также участвовал в съезде зодчих. Младший сын Александра Бернардаци Евгений, получив профессиональное образование в Одессе и Санкт-Петербурге, стал архитектором. Известен как автор постамента памятнику молдавскому господарю Штефану Челмари, установленному в центре Кишинева. Alexandru Bernardaci a decedat la 14 august 1907 în orașul Fastov, lângă Kiev, unde se afla într-o deplasare de serviciu. Necrologul din Besarabskaya Gazeta a deplâns trecerea la cele veșnice a celui care a lucrat toată viața neobosit. În testamentul său, arhitectul a cerut să fie înmormântat în cimitirul luteran de la Chișinău, lângă mama sa, Wilhelmina, într-o criptă proiectată de el. Voința sa a fost îndeplinită, dar, din păcate, în anii 60 ai secolului al XX-lea, în timpul construcției cinematografului 40 de ani ai comsomolului leninist, viitorul și fostul deja cinematograf Gaudeamus, o parte din cimitir și cripta familiei Bernardaci au fost distruse. Din voia destinului, mormântul celebrului arhitect nu s-a păstrat. Le rămâne chișinăuienilor, drept datorie, înălțarea unui monument care să celebreze arhitectul numărul 1 al orașului.